Suntem la 50 de kilometri de București, la Balta Sfântul Gheorghe, comuna Băneasa. Aici o echipă de pasionați de gastronomie românească a pus la cale o zi națională neașteptată, Ziua Națională a Ciorbei. Din loc în loc, pofticioșii dau de câte un ceaun în care se intuiește deja după miros un borș zdravăn de pește. Evenimentul este, așa cum spun organizatorii, dedicat ciorbagiilor și amatorilor de experiențe culinare inedite. Borș de pește, gulaș de hribi sau ciorbă măcelărească, toate sunt în meniu. Mai mult, organizatorii au compus chiar și un imn al ciorbei. Ce înseamnă o ciorbă sănătoasă, zdravănă, românească? Ce ingredient nu ar trebui să-i lipsească? Aici sunt multe păreri, savanții au păreri împărțite cu privire la rețetă. După părerea mea, nu ar trebui să lipsească borșul, nu ar trebui să lipsească legumele, nu ar trebui să lipsească smântâna. Și ardeiul iute? Ardeiul iute, dacă se poate murat, dacă nu se poate murat, atunci să fie roșu. Cred că ciorba e unul din alimentele cu cel mai mare impact asupra memoriei noastre afective. Este bunica, este mama, e vreo mătușă sau o soră mai mare care se joacă cu cei mici și îi hrănește. Ciorba e alături de noi cam oricând avem nevoie de puțin confort. Nu e doar combustibil, că e apă lungă și ne umple stomacul, ci ne și lecuiește, ne și face bine, nu? Mă gândesc la ciorba de găină care te pune pe picioare. Atmosfera creată pe malul Bălții Sfântul Gheorghe te întoarce în lumea satului, la bunici. Gâște, un curcan impresionant, legume cât vezi cu ochii și mai ales arome care îți fac o uriașă poftă de mâncare. Bun, ce ciorbă ți-ai luat acolo? Povestește-ne! O ciorbă de burtă foarte bună, îmi place mâncarea de aici și la fel și peisajul. Ce știi tu despre ciorba românească în general? Povestește-ne câteva tipuri pe care le-ai mâncat tu, așa, micuț cum ești. Ciorba de burtă, nu știu dacă se pune cea de pui, cea de perișoare, cea de roșii. Sunt foarte mâncăcios, mănânc mult. Ciorba ne este clar identitară și o spun și o să repet, firescul ei ne face să o ignorăm, dar o mâncăm în fiecare zi. Avem sute de variațiuni la temă de rețete și de multe ori supa aia clară, zama aia clară e folosită și să te întremezi când ești bolnav, sau masa, cea mai importantă masa în familie de duminică, de după liturghie, și vorbesc de o istorie de 100-200-300 de ani. Iar dacă vreți să aflați mai multe despre magia dintr-o oală cu supă, vă recomandăm o carte care vă va schimba cu siguranță părerea despre câte tipuri de ciorbe există în România: zămuri, supe, zupe și năcreli.